Dar ăsta ce paraje, dom'le? Ăștia duce... Pe Cineagu. Nu, e fără cailor, îi spune Vreau aici. cailor, știu, dom'le. Dar ăsta e baraj, le duce apa, le întâlnește și le duce în Lotru. Pe Voineasa. Conductele sub, știu. Conductele alea subterane care s-a... Ai văzut? Am mers cu belazul, cu tadre pe acolo. De aici le-al duce în sterpul, îl cuplează cu ăla. Păi tata când era brigadier până aici, până în Cârâul Cailor avea cantonul. Avea Iarul, Muma, cum le zic, ăștia paci, Prejba, Vaca, bine a avut Brăneasa, Da, a avut și în partea Sibiului. Că ăsta, cantonul pădurarilor l-avea la Măcica, în Măcica. Da. Hop.